Vrei să-ți cumperi jocuri ieftine? Ei bine, Neba e locul potrivit pentru asta. Intră pe primul link din descriere și caută jocurile preferate. Astăzi ne aflăm alături de cel mai bun jucător de Fortnite din România. Adică de mine, pentru că eu sunt cel mai bun jucător de la mine din cameră. Astăzi o să facem un clip foarte special pe o chestie șumecheră și credeți-mă că o să vă placă. Sunt alături de al doilea cel mai bun jucător de Fortnite și de ce vreți voi din Anglia, adică de Dragoș, maestrul gagicilor. Salutare, băieți. Asta zic, tată. 25% win rate. 25% win rate pe echipe de alea de 50 versus 50. Mulți n-ați prins chestiile alea, dar astăzi ne jucăm o chestie șmecheră. Ne jucăm Where in Fortnite, adică practic unde se află locația aia în Fortnite. Gen, noi trebuie practic, care este situația, o să primim o poză cu o imagine 360, ne putem plimba acolo puțin și trebuie să ne dăm seama unde se află acea zonă pe hartă. Practic un fel de GeoGuessr, dar pe Fortnite. Așa că, hai să vedem. Ia zi-mă, dragul, și dăm prima oară cu tot chapter-ul 1, gen. Da? Eu nu știu care e diferența între ele de acolo și dacă știu ceva, fii atent. Să-ți dau o sugestie. Deci cât ne jucăm? 5 runde prima oară? 5 runde pe fiecare. Bun, fără perfect. Timp, putem să dăm fără... așa. Da, da, fără timp. Fără timp, fără să, adică putem să ne uităm prin jur, că există o posibilitate să nu ne uităm în jur. Mă, fi antenă care multiplayer. Da, lasă așa, hai că ne uităm solo aici și dăm play, hai să vedem. Where we drop in, boys? Bun, perfect, deci este chapter 1, sezonul 3, bun, hai să vedem. Păi e forță, și ne arată gen, ne arată tu exact. Tu trebuie să apeși pe hartă și să dai... dai guess, gen, okay. Unde crezi tu că e. Păi hai că-ți arăt eu unde este. Eu știu exact unde suntem, în dreapta puțin de piatra aia. Așteaptă puțin, că zic eu. Uite-te cușmelia asta de aici, o vezi? Este, nu știu e turnul ăsta. Ba da, e între asta și asta, asta e puțin. Hai să vedem dacă mai avem ceva pe aici. Nu, n-avem. Trebuie să vedem un copac mare, avem un copac mare? Nu suntem aproape de asta de aici. Înseamnă că suntem în altă parte, Dragoș. Nu vedem nici, de fapt n-ai cum să vezi tilted-ul, pentru că e în partea... stai puțin, că nu cred că suntem în partea aia. Mă, ce? Unde suntem? Ba da, aici ar trebui să fim. Nu, ai, uite, fii atent, Dragoș, în partea asta trebuie să fim, aici. Deci eu zic că aici suntem. Tu unde zici că suntem? Eu zic că suntem mai jos puțin de aia. Mai jos? Da, mai jos puțin. Aici? Nu, eu zic că suntem bine. Păi și de ce? Mă, stai puțin, eu cum? Eu puteam să mut harta, gen? Că eu am crezut că mi-arată doar zona aia, gen. Hai că ți-arată zona aia. Ok, am fost arătat. Ok, hai că știu aici. Aici este exact în zona asta la cimitire. Unde sunt cimitirele? Aici sunt cimitirele. Bun, perfect. Este exact aici. Da, mă, da, 4 metri. 4 metri distanță, bun. Până acum asta e cea mai bună, vezi? Eu nu știam că pot să mut harta la început de tot. Ok, și asta știi unde e? Lama se afla tot timpul aici sus. Adică se află exact. Eu zic, Dragoș, fii atent. Eu zic unde suntem în momentul ăsta și tu îmi zici dacă ești de acord cu mine sau nu. Lama este asta, deci fii atent. Noi ne uităm, aici e lama, Dragoș. Asta de aici din față, de-am apucat-o de gât, da? Da. Și noi suntem exact după al treilea copac, aici suntem. Stai puțin. Că sunt 1, 2, 3 copaci, 1, 2, 3 copaci, aici suntem. Eu cred că mai sus puțin. Mai aici? Mai sus puțin. Mai așa? Gen, suntem mai în față, gen, mai în stânga, practic. Mai aici? Mai în stânga, puțin. No. Acolo cred că suntem. Aici zici tu? Chiar puțin mai în stânga. Da, că uite piatra asta aici, are dreptate, Dragoșelu, bă. Da. Nu, fii atent unde suntem, pentru că uite pietrele astea două aici, uite pietrele aici. Aici suntem, bă. 3 metri away! Let's go! Bun. Da, mă, bine, Dragoș, cel mai bun jucător de Fortnite din România. Aici știm exact unde suntem. Mamă, știu unde doar, suntem aici, doar jucătorii OG, doar jucătorii OG știu de chestia asta. Eu mi-aduc aminte, deci aici am o memorie, tocmai ce am deblocat o memorie. Eram cu Oxygen și cu McLaren.
și cred că cu Madone și ieșeam, ne jucam la un turneu, ieșeam pe aici prin tunelul ăsta și aici ne băteam în încăperile alea secrete de aici, dacă vă aduceți aminte. Deci noi în momentul ăsta suntem, stai puțin, Dragoș, nu mai țin minte. Uite, unde... Dusty Depot în stânga acolo, gen. Păi nu e la Dusty Depot aici. Uite, ah, ba. Acolo, gen, ba da, ai dreptate, exact. Deci asta e aici și unde e tunelul, că nu mai știu unde e tunelul. Păi mai sus trebuie să fie tunelul, gen. Pe acolo, exact unde ai clipul. Ah, da, exact, uite aici, undeva în zona asta. Deci noi ar trebui să fim... Fii atent, hai să încercăm să o jucăm cât mai bine, gen. Să o punem cât mai aproape de punct. Eu cred că o pusesei perfect adineori. Crezi că am pus-o... Fii atent, eu zic că aici suntem. E imposibil să nu fim un metru distanță aici. E imposibil să nu fim un metru distanță. Ia de... 500 de puncte și 500 de puncte. Bă, 500 de puncte și 500 de puncte. Ok, și mai avem încă una? Mamă. Nu, asta că... suntem în... Nu, hai că dar... Wow, asta e harta de la început de tot. Nu, asta e... Că zici tu că e Pleasant Park ăsta? Tu zici că e Pleasant Park ăsta, Dragoș? 100%, man. Aici îmi dădeam eu drop de fiecare dată. Păi ok, și în ce parte a Pleasant Park-ului? Că eu mă gândeam că o să, fie în Greasy Groove asta. Aaa, Greasy Groove. Că pare zona mai așa, adică... Ia stai puțin, uite, fii atent, trebuie să ne luăm după chestia asta de aici, după coșmelia asta de aici. După asta ne luăm. Ia să vedem, în Pleasant ar putea să fie pentru că este o coșmelie aici, dar în Greasy Groove... Crezi că e coșmelia aia? Bă, în există... Greasy Groove nu prea ai dealuri pe lângă, gen, tu vezi câte roci sunt pe lângă pe aici? Da, cred că ai dreptate, cred că e în Greasy Groove. Cred că e în Greasy Groove ori chestia asta de aici, ori asta de aici. Deci, instant m-am gândit la asta. Deci există o probabilitate ca aici să fie Haunted Hills, exact zona cu cimitirul. Deci e o probabilitate să fie exact aici undeva. Dar n-ar fi avut... Ia uite-te în spate, în partea opusă. Mai în dreapta? Da, și... cred că acolo e, că nu-i prea lat, știi, să fie invers. Nu știu, pus. Pentru că aici trebuia să fie o casă unde îmi dădeam eu drop cu Mițanu, când ne jucam la niște turnee, ne dădeam drop aici la casa asta. Dar nu o văd, gen. Și trebuia să se vadă, sau nu se vede de drumul ăsta. Cred că suntem foarte off cu asta, Dragoș. Cred că nu avem drumul bun aici, gen. Cred că nu e... De fapt, stai, în sezonul 2 nici nu mă jucam cu G8. Ia de mai de o dată zoom, man, pe Pleasant Park-ul ăla, puțin. Uite aici, ăsta e Pleasant Park-ul, Dragoșel. Bă, eu cred că suntem, știi unde? Aici? În Pleasant Park, dar la mijloc, în stânga undeva. No. Mai sus puțin. N-are cum să fie la mijloc, pentru că ăsta e un colț. Și n-are cum să fie Pleasant Park și ai să zic de ce, pentru că e mult prea mic ăsta de față de Pleasant Park. Uite-te cât e aici. Vezi? Păi și altceva ce poate să fie. Îți zic eu ce e ăsta. Nu, retail n-are cum să fie, tomato nu. Nu, mă, zic eu, ăsta e Greasy Groove 100%. Eu cred 100% că ăsta e Greasy Groove. Uite, și ai o coșmelie în stânga acolo, vezi? Asta? Aha. Da, asta, aici e altceva, aici trebuia să fie... Din poziția asta trebuia să vedem uite coșmelia, man. Da, mă, da, asta, dar nu e la asta. La Greasy Groove, uite mai jos. Asta? Acolo. Sau? Nu, n-are cum, că aici sunt mai multe dealuri, aici așa. Nu știu eu dacă... Eu zic că suntem în Pleasant, tu pune ce vrei. Bine, eu mă iau după Dragoș, ca să nu știți că nu m-am luat după el, eu zic că mă iau... Și pune la mijloc, acolo, în stânga. Aici? Așa? Mai în stânga, mai sus puțin. Așa, da. Bă, există o probabilitate să aibă dreptate, Dragoș. Dai guess direct. Fii atent de ce e o probabilitate să aibă dreptate, Dragoș. Pentru că uitați-vă câte sunt aici, gen. Jap, jap, jap. Și ăsta e exact pe a treia. Are dreptate, Dragoș, aici. Bravo, mă, Dragoș. Bravo, mă, Dragoș. Main menu. Easy. Hai să vedem. Deci chapter 1 am făcut multe puncte, nu mai știu exact. Gândește că m-am jucat de cap până în sezonul 4, cred, Fortnite. Mm-mm. Nu te-ai jucat până în sezonul 4. Nu, până la Galaxia acolo. Te-ai jucat până la Galaxia, o vrăjeală. Lasă-mă prostiile, băi gherțoiule, când făceam pe Fortnite în România. Hai să vedem sezon chapter 2. Eu în chapter 2 m-am jucat până în sezonul 1, nu mai știu, cred că
Până nici nu mai știu exact, dar hai să vedem. Hai să încercăm și ăsta, tot cu 5 unde, tot la fel. De aici 100% nu o să știu. Ba, aici știu unde este. Mamă, bar, n-am ce, asta e în Fortnite? Da, asta e în Fortnite și îți arăt eu exact unde este. Deci fii atent, Dragoș, noi suntem în momentul ăsta la cascadele de aici. Fii atent, suntem pe a doua cascadă aici. Are cituri. Ok, bun, știu și unde suntem aici. Aici suntem în parc. Uite pe podul ăla. Aici, pe podul ăsta. Dar... Ești sigur? Da. Sau? Ia stai puțin, nu, podul ăsta n-are. Eu cred că tu ești pe podul ăla, ia de zoom out numai puțin, mai sus. Nu, aici sunt, pardon. Acolo. Aici sunt. Deci noi suntem în partea asta, aici. Primul copac, stai puțin, al câtelea copac? 1, 2, 3, 4, 5, în drept cu 1, 2, 3, 4, 5, aici suntem. 5 metri, trebuia mai aproape, cred că am numărat prea mult. Am numărat prea mulți copaci. Te duci cam mult, da. Mă duc cam mult, exact. Știu eu unde suntem aici. Știu și eu unde suntem, vreau, Dragoș, tu să zici unde suntem aici, hai. Undeva pe partea din stânga sus. Aici? Pe acolo, pe undeva, cred. Da, nu suntem în partea asta. Îți zic eu că suntem în stânga jos. Suntem exact în stânga jos, aici este o locație. De fapt, nu-i locația aia unde se făceau. Dar nu mai țin minte exact. Cred că aici suntem, fii atent. Ok, bun. Greșit insula, băiatul meu. Ai greșit insula, nu le mai prea țin minte, sincer. Hai să vedem aici, Dragoș. Repede, dă-ți seama unde suntem, Dragoș. Undeva da, stai pe puțin. Marginea apei. Eu vreau să-mi zic că oamenii, ce-i chestia asta din mijloc? Eu nu mi-aduc aminte. Chapter 2, season 8, ce se întâmplă cu chestiile alea? Ok. Stai puțin. Oricum aici suntem, fii atent, în partea asta suntem aici undeva. Dar nu suntem chiar pe plajă. Uite, vezi coșmelia asta de aici? E, cred că asta de aici. Crezi? Există o probabilitate. Pare. Deci noi suntem pe dealul celălalt. Adică vezi, ai un copac mare? Asta e copacul mare, nu ăla, celălalt, ăsta? De sub ea. Sau ăsta? De sub ea. Ăsta? Mai jos. Ăla, ăla, ăla. Da, exact, ai dreptate, da, cred că aici suntem. Da, exact, un metru. Forță-miu! Gas station! De aici mi-am pus eu benzină. Ok, cred că asta e cam mare gen. Hai să-ți arăt eu, Dragoș, unde e chestia asta. Știi tu unde e chestia asta? Da, îți arăt eu direct unde e. Arată că abar n-am. Noi suntem exact la benzinăria asta de aici. Fii atent, uite, noi suntem exact aici. Mamă, dar mi se pare ireal că te mai țin minte după atâta timp. Gen, wow! Și încercăm una și din chapter 3, aici e imposibil să știu. Aici chiar nu o să știu. Dai. Poate mai ajut tu, Dragoș. Bro, aici nu suntem la Taliban, la astea trebuie. Uite aici, un Bomberman de la. Mie îmi dă senzația că trebuie să căutăm niște junglă de asta, junglă. Păi niște junglă, dar pe lângă apă trebuie să căutăm. Să-mi zici dacă vezi tu un balon, uite balonul aici, îl vezi? Deci noi vedem balonul, îi vedem botul din dreapta, adică noi îl vedem ăsta de aici. Adică noi mai suntem... e un balon în stânga lui. Mamă, să mă rog, problema. Big problema. Problem. Băi, e ceva roșiatic acolo în dreapta, deci cred că după aia ar trebui să ne luăm. După asta crezi tu că ne luăm? După, nu, uite-te pe bă, dar stai, trebuie să mai fie un balon înseamnă atunci. 100% pentru că noi nu-l vedem pe celălalt. Ok, uite cu un balon aici. Trebuie să fie cu ceva încă un roșu. Balon aici. Ăla e, sau ăla din dreapta jos. Asta? Pare ăla din dreapta jos, care niște de da, lângă și el. Aici și ăsta de aici suntem noi, uite-te că suntem cu multe băltoace, cu multe bălării. Exact, caut o băltoacă micuță. Stai puțin, o să punem punct la asta, deci noi îi vedem nasul drept, gen. Adică ăsta o ia în față, așa, deci noi suntem undeva aici, gen. Undeva în partea asta. Dar hai să vedem prima oară ce vedem pe după el. O baltă mică, nimic nu mai vedem, dar suntem lângă un drum noi. Noi suntem lângă un drum.
E posibil să fie băltoaca aia mică de acolo. Păi care? Zi tu care. Ia stai, mergi pe lângă drum puțin, mai în sus, să mai ne uităm. Ce greu e, Dragoș! Aia e băltoaca, mă, 100%. N-are cum să fie balta asta, deci. Ai niște stânci în spate? Nu, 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 100% nu e asta. Ba, e posibil să n-o vedem noi pe aia mare, că e în dreapta de asta, gen. Eu zic atunci că dacă e aici suntem. Ia acolo asta. Suntem. Da, mă, aici suntem. Știi de ce? Că uite palmieri aici. 100%. Da, mă, da, hai, hai să punem. Ăla mai văzut. Ale mai văzut? Gata, mă, noi ăștia suntem noi cu adevărat, mă. Ok, suntem în deșert, lângă un cactus, lângă un șezlong făcut din... A, uite, mă, acolo stăteam eu să-mi beau cafeaua dimineața. Da, mă, știu, da. Știu exact unde suntem. Vezi că ai un balon în dreapta sus. Ce? A, de asta, ăsta e autobuzul. Da, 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 da. Terminatule. Deci noi trebuie să mergem în în deșert. Noi avem river aici jos. Da, da, exact, exact, în deșert aproape de un pod. Câte poduri sunt aici? 1 2 3. Ok, ce vedem noi după pod? După pod vedem ăsta. Cred că nu, ăsta e podul, ăsta e podul. Ia vezi dacă în stânga e verde. Gen că ar trebui să ai verde în stânga de... A, nu, uite, suntem aproape între două... Ăsta e, mă, ăsta e, aici suntem, uite aici, în partea asta. Da, și întrebarea e unde mai exact. Stai că zic eu acum, uite aici suntem. Acolo cred că suntem. Uite, ia exact vezi, aici. E o coșmelie în spate. Da, ta bro, aici da, suntem, nu trebuie să te mai... Să te mai uiți odată. Aici chiar nu o să știi unde suntem, sincer. Aici cred că înseri cu Rafa. Pietre? A, uite, băile termale de la Felix acolo. A, în față. Și vulcanii noroi și aici, cu, de la Tichirghiol. Da. Da, exact, are dreptate, Dragoș. nu știu ce e aici, să mor. Deci hai, ne trebuie o construcție. Stai, fii atent. Mai multe construcții încerc, așa. Fii atent, fii atent. Aici avem voie 30 de secunde, Dragoș, 30 de secunde. Hey Siri, set a timer for 30 seconds. 30 seconds, starting now. Ok, bun. Fii atent, Dragoș, full try hard, ok? Dragoș? Da, man. Acolo suntem. Da, 100%, dar nu văd pietrele. Acolo, în mijloc, pune. Aici? Mergi pe încredere. Mamă! Mamă, aveam 5 secunde. Stop, stop the timer. Perfect, foarte, și mai avem una, Dragoș. Să mor, ăsta e Tilted Towers. Yes. Ăsta este Tilted, ba da, ba da, ba da, ba da, e Tilted Așa Towers. Așa arată, nu mai sunt clădiri înalte. Fii atent, e Tilted Towers la Gas Station. A, uite Gas Station-ul ăla, da, în stânga. Da, exact. Dar unde e Gas Station? Mai sus, mai sus, mai sus, mai sus. Nu, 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 bro, nu, nu, nu. Uite, bă, uite asta aici, gen. Acolo suntem noi. Nu suntem aici? Nu, man, mai în stânga sus. Ba da, man, uite aici, alea de... Ba da, Dragoș, aici suntem. Bă, man, eu zic că suntem puțin mai în stânga sus, fie antena, ia de zoom out puțin. Da. Uite acolo, în stânga, cu mov, ce e? Aici? Mai în stânga. Asta? Acolo. Bro, n-avem cum să fim atât de departe. Nu ăla e gas station-ul, că pare cam roz așa. Nu, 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 fii atent, eu aici zic că suntem și hai să zic de ce. Pentru că deasupra noastră e coșmelia asta, mov. Dă-i, dă-i. Ai, mergi pe încrederea mea? Dă-i, nu sunt convins. 0 metri, când vreodată? Când vreodată, Dragoșel, o să mergi mai aproape decât asta? Cel mai bun jucător de Fortnite posibil pe pământul ăsta. A, și mai avem încă una? What? Da, asta e ultima. În zăpadă, stai că zic acum, în zăpadă la chestia asta. Ești pregătit să vezi că am voie să... Uite, sus de tot. Crezi că aici? Aia e? Crezi tu că aici? Nu știu. Ba, mă, fii atent, uite că aici suntem. Nu cred că când sunt... Mă... Ba, e ok, ok, ok. A fost bine. Băi, ne-am jucat 3 meciuri sau cred că ceva de genul ăsta. Chapter 1, Chapter 2, Chapter 3. Vă las un link în descriere să testați și voi chestia asta. Dragoș mi-a arătat de site. E nebun, Dragoș, cu nebuniile astea. Sper că o să încercați și voi și vreau să ziceți câte puncte ați făcut, pentru că probabil nu o să mă bateți, pentru că sunt un jucător mai bun la Fortnite decât voi. Vă doresc o zi mirobolantă în continuare. Eu am fost The Samizor împreună cu Dragoș, mondialul de pe Anglia. Pa, pa! Pa, pa, băieți!